Luni, guvernarea PSD-ALDE va decide dacă va propune suspendarea președintelui Iohannis. Eu am discutat acum cu domnul Tăriceanu și am spus că, din punctul meu de vedere, suspendarea președintelui trebuie să fie o opțiune serioasă, pentru că dacă doar stăm și ne plângem că nu respectă azi Constituția, nu respectă mâine Constituția, poate mai trimite un alt consilier prezidențial să mai amenințe un judecător de la Curtea Constituțională. O fi trimis consilier prezidențial să amenințe și judecător de la Înalta Curte. Nu poate să spună nimeni că nu e adevărat. Liviu Dragnea reproșează președintelui că atacă partidul de guvernare, că blochează activitatea Parlamentului și că nu își dorește să colaboreze cu guvernul și că preocupările lui sunt cu totul altele. Dragnea a opinat că acesta, în loc să comunice, girează plângeri penale împotriva premierului. Președintele României a mai fost acuzat că își bate joc de Constituție și că îl interesează doar propria persoană. Este deranjat de majoritate, deci este exact logica întoarsă a unui dictator, că nu contează majoritatea, nu contează votul, contează doar ce vrea unul singur. Că noi ne aflăm practic în situația, în fața unuia care pur și simplu spune că această cărțiune care e Constituția nu mă interesează. Hai să vedem ce faceți. Liviu Dragnea a mai făcut referire și la protestele din ultima vreme. În opinia acestuia, ele sunt irelevante în condițiile în care PSD a fost votat cu majoritate de voturi în Parlament și are legitimitate.